Hello, hello! Astăzi mi-am luat cafeluța cu mine și vreau să vă povestesc despre cum eu și soțul meu ne-am luat primul apartament și cum ne-am mutat împreună. Bineînțeles, ca orice cuplu abia căsătorit, am vrut să ne cumpărăm propria casă și să ne mutăm împreună separat de părinții noștri. Inițial, după nuntă, am locuit la ai mei pentru că ei au proprietatea mai aproape de oraș și pentru că soțul meu lucra într-un oraș alăturat și oricum trebuia să facă naveta. Eu, pentru că stăteam acasă, am zis ok, eu dacă am nevoie să ies în oraș sau am nevoie de ceva din oraș, va trebui să parcurg mai mult dacă stăm la tine decât dacă stăm la ai mei. Zis și făcut, ne-am mutat la părinții mei pentru o scurtă perioadă de timp. Ideea este că am ajuns la un punct comun și anume să ne achiziționăm un apartament care să nu coste foarte mult, în care să nu trebuiască să băgăm neapărat foarte mulți bani și să ne putem muta cât mai repede ca să putem să ne luăm viața în mâini. Căutând, cred că vreo lună de zile, după nuntă și înainte și după, a fost așa un amalgam. Soțul meu nu prea avea disponibilitate să mergem să vizualizăm apartamente. Eu fără el nu aș fi mers pentru că trebuia să fie o decizie comună. În schimb, ne-am propus să nu ne alegem un apartament foarte, foarte mare, pentru că oricum nu ne dorim să stăm o viață întreagă la apartament. Când ne căutam apartament, eram foarte dezorientată și dezamăgită pentru că eu am locuit în oraș la apartament până în clasa a 7-a și am câteva frici, locuind după aia 10 ani în Iași, mi-am dezvoltat alte frici și îi spuneam soțului meu: nu, ăsta nu e bun, că e prea printre blocuri și o să-mi fie frică să vin seara acasă și ziua, că nu tot timpul ești în siguranță ziua, o să-mi fie frică, nu că pe aici câini, nu că aici e așa, nu că aici e departe, nu că aici e prea așa, nu că... Deci nimic nu-mi plăcea, nu mi se părea potrivit. Și în momentul în care am găsit acest apartament, la strada principală, cu vederea în spatele blocului, în zonă extrem de centrală, lângă parc, suntem poziționați perfect. Suntem și la parter. Am ieșit pe ușă, efectiv, și ies din bloc. Deci, nu m-aș fi gândit niciodată că noi chiar o să găsim ceea ce ne trebuie. Sau, mă rog, ceea ce îmi trebuie, că eu eram mai... acolo nu, ăsta nu, ăsta e cam mic, ăsta e cam urât, ăsta e cam... Eu am fost destul de pretențioasă și sunt destul de pretențioasă la anumite aspecte. Așa că ne-a fost cumva greu. Nu am văzut foarte multe pentru că eram dezamăgiți oricum din poze că nu era ce trebuie. Ca să nu mai zic de prețurile exagerate. Bineînțeles, am găsit acest apartament în care și locuim în momentul de față la un preț decent. Pozele de pe internet erau foarte ok. Arăta fix de parcă ar fi trebuit să dăm un var și să ne mutăm. Am sunat la numărul din anunț și m-am întâlnit cu proprietarul împreună cu soțul meu, cu tata socru și cu mama. I-am luat pe tata socru și pe mama pentru că ei sunt mai tare în gură și dacă am fi vrut să tragem la preț, ei ar fi fost cele mai bune persoane pentru asta. Eu și soțul meu suntem așa mai... Haide, spune tu. Nu, spune tu. Nu. Hai, spune. Lasă, dăm atâta. Adică nu ne pricepem la negociat. În apartamentul acesta locuia cineva, stătea în chirie și aveau 2 copii și un câine și foarte multe lucruri. N-am înțeles mare lucru la vizualizarea apartamentului și ăsta este primul tips and tricks pe care vreau să vi-l dau atunci când vreți să vă cumpărați o proprietate. Cereți proprietarului să vedeți apartamentul gol. Dacă doriți să îl luați cu tot cu mobila dinăuntru, să fie doar mobila și atât, să nu mai locuiască nimeni acolo.
pentru că nu veți reuși să vă dați seama de ce este de fapt în acel apartament, așa cum am pățit și noi. După vizualizarea apartamentului am discutat prețul final, am bătut palma cum ar fi. Discuția era să ne lase mobila. Și prostia noastră a fost că am acceptat acest lucru, în loc să mai tragem puțin la preț și să-i spunem să-și ia mobila, că nu avea rost să ne-o lase. Dar, după cum am mai zis, părea foarte ok apartamentul. Am tras extrem de mult să elibereze apartamentul. Și ăsta este al doilea tips and tricks pe care vi-l dau. Nu bateți palma până nu este gol apartamentul. De ce vă zic lucrul ăsta? Pentru că am așteptat, repet, foarte mult să elibereze apartamentul chiriașii, pe baza că, vezi, Doamne, nu avem unde să ne ducem, pentru că erau prieteni de-ai proprietarului, dădeau o chirie mai mică și tot îi spuneau proprietarului că nu au unde să se ducă, că toate chiriile sunt mari în oraș și nu își permit. În cazul în care soțul femeii lucra în străinătate, am înțeles că avea 2 copii și un câine și foarte multe lucruri, dar eu am stat în chirie 10 ani de zile în Iași și dacă îți spunea că tu până marți eliberezi apartamentul, păi tu până marți eliberai apartamentul. Sau venea peste tine și te elibera el. Da, nu m-a încântat acest lucru pentru că vreau să ne apucăm cât mai repede de renovări. Vreau să vă expun și povestea din ziua în care noi am semnat actele, pentru că vreau să vă zic aici un alt tips and tricks pe care să-l aveți în vedere atunci când achiziționați un imobil. Tips and tricks pe care eu nu l-am știut pentru că notarul nu a fost destul de drăguț încât să ne zică acest aspect. În ziua în care noi am fost și am semnat actele, știam că este o parte din taxe pe care trebuie să o plătească vânzătorul și o parte pe care trebuie să o plătească cumpărătorul. Nu m-am gândit niciodată în viață cât de mult înseamnă ca bani să cumperi ceva. Mi-am luat și eu 2000 de lei la mine. Cât poate să coste să-ți facă un act pe care îl semnează 2 persoane? Partea noastră a cumpărătorului ar fi fost 50 de milioane. Nu știu dacă înțelegeți. Dar eu am rămas în șoc. Nu că nu aș fi avut bani să dau, pentru că, na, aveam din banii de nuntă, că tot din aia am și cumpărat apartamentul. Dar să dai 50 de milioane și a fost calculat cumva la cât ar costa apartamentul. Nu știu exact să vă explic, dar dacă apartamentul ar fi fost mai scump, spre exemplu ar fi fost 70.000 de euro, noi am fi plătit 70 de milioane ca notarul să ne scoată, da, un document pe care să-l semneze ambele părți. Nu știu dacă înțelegeți. Cei care ați cumpărat sau care, da, cred că știți la ce mă refer. Mi se pare enorm de mulți bani pentru munca pe care o prestează. Și nici măcar nu își fac treaba până la capăt, dacă mă întrebați pe mine. Și aici vine tips and tricks-ul. Fratele meu și-a achiziționat recent un apartament cu ajutorul unei firme, mă rog. Iar firma respectivă i-a spus că dacă este vreo neregulă în ceea ce privește imobilul, în următoarele 6 luni, dacă le descoperă, poate să ceară despăgubiri vânzătorului pentru că au fost, cum se numesc, că am un lapsus, să zicem, minusuri ascunse. Noi n-am știut acest aspect.
Și singura persoană cu care m-am luptat în perioada în care am văzut toate neregulile am fost eu. Eu m-am luptat cu mine să nu mă duc să-i dau. Pentru că efectiv eram atât de nervoasă și atât de frustrată. Nu-mi venea să cred. Efectiv, nu-mi venea să cred. Deci, atenție când cumpărați un imobil, că este casă, că este apartament, orice, un spațiu, da? Orice. Dacă în timp de 6 luni de la achiziționarea locației respective găsiți nereguli pe care nu vi le-a menționat proprietarul anterior, puteți să-i cereți despăgubiri în contravaloarea, da, reparațiilor. Dacă știam, salvam foarte mulți bani, credeți-mă. Asta este. Și continuând povestea de la notar, ne-a scris pe o hârtiuță doamna de acolo cât trebuie să plătim noi ca și cumpărători, cât trebuie să plătească el ca și vânzător. Este 1% din suma pe care o primește. E taxă pe, nu știu cum se numește, că nu e pe venit. Pe banii primiți. Nu mai știu exact, vreo 25, cred că de milioane, vreo 500 de euro. El părea foarte șocat, deși, vezi, doamne, a mai vândut și a mai cumpărat o grămadă de chestii, știa clar despre acest lucru, dar eu, pentru că eram șocată de câți bani trebuie să dăm noi, efectiv n-am avut capul limpede și efectiv nu am putut să reacționez în niciun fel. Rămăsesem așa în șoc, eram, Doamne, eu nu mai cumpăr apartamentul. Păi dau atâția bani pentru un document pe care, by the way, îl cam am în calculator, nu mă schimbă numele. Ăsta în 10 minute e gata, ce Doamne iartă-mă. Eu eram în șoc, repet, efectiv eu nu am putut să reacționez, efectiv nu am putut să reacționez. Soțul meu i-a zis, păi de ce să plătim noi, că e din banii pe care îi primiți dumneavoastră. Iar el a început să zică pe un ton destul de tare, ca și cum să audă toată lumea, că ne-a lăsat și la preț, că ne lasă și mobila. Moment în care a venit Dumnezeu și mi-a bătut așa cu mâna pe umăr și a zis, calmează-te, tot o să rezolvi, nu fă o scenă. Pentru că în momentul ăla m-aș fi ridicat și aș fi început să zic că mă pot lipsi de mobila lui de 2 bani, că este un apartament jegos la care ar trebui să-i dau foc și să-l refac cu totul ca să mă pot muta în liniște și pace, fără să iau vreo boală. Deci, eram atât de supărată și eram atât de frustrată de situația în care mă aflam și mă simțeam atât de neputincioasă. Eu una, efectiv, am rămas șocată, repet, și mi se pare o bătaie de joc. Mi se pare că efectiv s-a ajuns prea departe cu toate plățile astea, deci mi se pare horror. Am lăsat-o așa, am plătit noi toate taxele pentru că domnul nu voia deloc să plătească absolut nimic și deja mă enerva situația foarte tare. Deja eram în punctul în care îmi venea să înjur, efectiv, chit că mă cunoștea doamna de la notariat, chit că putea să mă cunoască oricine, putea să fie mama acolo, putea să fie bunicul care... Nu. Deci nu. Putea să fie oricine în momentul ăla acolo. Și a fost o fracțiune de secundă în care eu m-am putut abține să nu-l înjur, să nu ceva în cap efectiv. Pentru că el mi s-a părut în primul rând că a avut o atitudine foarte nepotrivită. Putea să ne anunțe dinainte. Uite cum stau lucrurile. Ți-am lăsat la apartament la preț. Vezi că atunci când eu îți vând ție apartamentul și tu îl cumperi, trebuie plătite niște taxe.
trebuie să plătesc teoretic și eu. Adică, de obicei, oamenii care au bun simț și obrazul gros o să zică dinainte, mai ales că el știa toate aceste aspecte. Și ar fi putut să discute cu noi omenește despre plata taxelor în mod integral, adică să plătim noi toate taxele. Nu cred că m-ar fi deranjat la fel de mult când i-a dat un apartament vai de capul lui. Nu e chiar vai de capul lui, hai să nu exagerez, că am înțeles că au fost altele și mai rele, dar pentru mine a fost un șoc, pentru că vorba aia, când l-am văzut arăta bombonic cât de cât, când am început să dau ambalajul jos de pe bombonic, era căzut în praf, în păr, nu-ți venea să te apropii de bombonica aia. Dacă nu mă înșel, pe 15 iulie am reușit să mergem și să facem actele, cred, sau atunci ne-a dat cheia, nu mai știu exact. Și am venit să vedem apartamentul, cum arată apartamentul cu mobilă, cu tot. Deci am rămas șocată. Am rămas paf, efectiv paf. Pentru că vă las mobila, de fapt nu a însemnat toată mobila pe care noi am văzut-o, pentru că proprietarul ne-a zis că ulterior, deci după aceea am întrebat eu, zic, păi în dormitor pe lângă pat mai era și un șifonier și aveam și un frigider. Unde-s toate astea? Și proprietarul ne-a zis, păi alea nu erau ale mele, alea erau ale chiriașilor. Și am zis, ok, și gen toată mobila pe care ne-ați lăsat-o a fost o baie pe care nu vă spun prea multe, dar oricum nu ne-a ajutat când ne-a lăsat baia. Un pat care era roz de câine și arăta, deci și acum, dacă mi-aduc aminte, îmi vine să vomit, pentru că salteaua aia era sub orice critică, deci nu m-aș fi așezat cu ea nici cu 10 straturi de cearșafuri, era... Patul era roz, de jur împrejur, deci era horror. Și atât aveam în dormitor, lustra și patul, nu aveam o noptieră, nu aveam nimic altceva, aveam niște perdele, dar le-am aruncat, că nu mulțumesc. În living aveam o canapea pe care eu, murdară fiind de la treabă, nu mă așezam decât pe colț. Deci, efectiv, mi era greață să mă așez pe canapeaua aia. Era pătată toată și având în vedere că avea un câine și copii mici, nu știu ce a fost pe canapeaua aia și nu m-aș fi așezat. Dulapurile din living ar fi fost ok, dar le-am dat oricum jos pentru că nu plăceau absolut deloc, nu. Era un model care era șmecher acum 20 de ani. Bucătăria ar fi fost ok. Da. Revenim noi și la partea cu bucătăria. M-a deranjat foarte tare că nu aveam masă în bucătărie, că era chiriașilor, că nu aveam frigider, că noi ne gândeam că dăm cu var și ne mutăm. Așa am gândit-o, nu ne-a prezentat frigiderul, nu vi-l las pentru că nu e a meu, aia nu vă las, aia nu vă las, aia nu vă las. Deci când am făcut un calcul în minte așa, în mare, când am văzut apartamentul eliberat de chiriaș, în capul meu a fost, Doamne, păi ne trebuie frigider, ne trebuie pat, ne trebuie aia. Bine, mobila de-a gata am luat-o de la magazinul părinților, deci nu ne-a costat niciun ban, dar a trebuit să cumpărăm frigider
perdele și alte chestii pe care le-am calculat așa în mare și am zis: o, Doamne, avem de băgat bani aici. Și bineînțeles că ne-am apucat de renovări. Am venit într-o zi cu tata socru și cu cumnatul meu, cred că a venit și el prima dată, nu mai știu sigur. Ideea este că am venit la apartament să ne apucăm de treabă, ca să vedem cum stăm, să știm ce avem de cumpărat, ce avem de făcut. Am chemat pe cineva să ia toată mobila, am dat-o de pomană cu tot dragul. Ea a făcut vânt, luați ce vreți din casă. Asta e, vreți lustra, luați lustra, tată. Vreți perdelele, luați-le cu flori, luați-le. Aveam o infiltrație de apă fix cum intram în partea stângă, pe care nu am văzut-o din cauza tuturor chestiilor care erau în casă. Da. Tapetul tot din dormitor, din living, era desfăcut, deci oricum trebuia dat jos. Oricum eu urăsc tapetul, în general, nu știu de ce, nu-mi place, nu. Și voiam să-l dăm pe tot jos, dacă tot dăm cu var, să curățăm casa, efectiv să fie curat, să mă simt cât de cât că e curat în casă. Ne-am apucat, am dat tot tapetul jos, am dat toată mobila de pomană. Nu știu, am eu câteva chestii care țin de igienă și, sinceră să fiu, mașina de spălat nu m-a încântat să o păstrez. Am început să mă uit pe internet pentru frigider și am zis că dacă tot ne cumpărăm frigider, am zis ok, hai să cumpărăm, pentru că stau la parter, pentru că nu am balcon, hai să cumpărăm o mașină 2 în 1. Da. N-am căutat cele mai scumpe variante, dimpotrivă am căutat cele mai ieftine variante, dar să fie și de calitate. Sunt foarte mulțumită de cele cumpărate. Ca idee, momentul în care am dat bucătăria jos ca să dăm cu var, ne-a surprins. Ne-a surprins destul de mult. Sinceră să fiu, momentul în care am dat bucătăria jos a fost momentul în care aș fi vrut să mă duc acasă proprietarului care ne-a vândut apartamentul. Pentru că el ne-a spus nouă că a fost recent renovat apartamentul, dar ulterior, când i-am trimis pozele cu bucătăria și cum arătau pereții, a zis că nu a fost renovat din 2017. Recent. Renovat, recent, înseamnă 2, 3, 4, 5 ani maxim. M-a apucaseră toți nervii, m-a apucase plânsul efectiv, pentru că acolo a fost momentul în care mi-am dat seama că eu nu pot să am încredere în nimic din apartamentul ăsta și că ar fi bine să facem cât mai multe schimbări posibil, pentru că, repet, nu știm ce a fost în apartamentul ăsta, nu știm cum a fost făcut, având în vedere că peretele din bucătărie efectiv era mucegăit. Peste tot pe unde a fost mobilă era mucegăit. Mulți ani. Ne-am apucat de treabă. Am cumpărat var, am cumpărat faianță, am cumpărat baghetuță de pus pe sus și o plintă de pus jos, mă rog, nu știu care cum e, că le tot încurc. Am cumpărat calorifer în bucătărie, pentru că era foarte ruginit și am zis că nu. Odată dat rugina în el, nu. Plus că nu a fost o mare avere față de ce alte chestii am mai avut de făcut și de schimbat, chiar nu a fost o mare avere. Pentru că eu tot trăgeam, hai să schimbăm și baia, hai să dacă tot schimbam tot apartamentul, efectiv, în afară de pardoseală și geamuri, ca idee am schimbat până și ușa de la intrare, am zis hai să schimbăm și baia, că eu nu m-aș spăla unde a spălat doamna câinele sau cine știe ce mai spălat, eu m-aș spăla într-o cadă curată. Că de ce? Că e foarte bună asta, că are jacuzzi, că e foarte bună. Din păcate, da,
Cada care era înainte era mai mică puțin decât spațiul dintre pereți și toată apa se ducea pe acolo. Nu s-a putut face niciun artificiu să nu se mai ducă apa pe acolo, dar mă rog. Iar sub cadă era orășelul infecțiilor, aș numi-o eu. Era negreală totală. Am spălat, cred că 3 zile cu soluții de alea puternici, rău de tot, deci venea rău, cu perii de sârmă, deci am spălat și am frecat la pardoseala aia de sub cadă, de mi-o ieși pe ochi. Într-un final am reușit cât de cât să o curăț și am ajuns din nou la punctul în care tata socru mi-a dat dreptate și am schimbat și cada, și am schimbat și WC-ul, am schimbat tot, m-am enervat și am schimbat toată baia. O să vă atașez și un videoclip din ziua în care ne-am apucat de treabă, pentru că sunt sigură că o să se vadă pe chipul meu oboseala, dezamăgirea și foarte multe alte sentimente pe care nu am cum să vi le explic. Asta din cauza faptului că această experiență de achiziționare a apartamentului a fost nașpa. Am să încerc să pun aici niște imagini, nu mai știu exact ce am, dar o să încerc să vă atașez poze, videoclipuri, tot ce am din perioada respectivă, ca să înțelegeți exact de unde am plecat, cât de fericiți am fost în momentul în care am ajuns să punem punct renovărilor și să putem să mutăm mobila în tihnă și să ne mutăm ușor. Nu se poate compara fericirea efectiv. Am avut un foarte mare noroc și nu am cuvinte să mulțumesc familiilor, familia mea și familia soțului. Am avut foarte mare noroc de tata socru și de cumnatul meu, care ne-au ajutat enorm cu tot ceea ce înseamnă renovare. Și am ajutat și eu cum am putut, că fată fiind mai greu. Cu puțin ajutor din partea unui prieten am mutat și mobila de bucătărie. Deci dacă trebuia să mai plătim și mână de lucru, mă lua jalea de tot. Nu am cuvinte să mulțumesc pentru tot ce s-a făcut și pentru oamenii care au muncit. Nu pot decât să mă bucur și să îmi dau seama de cât de mult am reușit să realizăm într-o lună jumate. Sunt foarte mândră și mulțumesc din suflet tuturor celor care ne-au ajutat și sunt extrem de recunoscătoare. Poate nu pare, poate nu știu să arăt, poate pentru faptul că sunt așa mai dintr-o bucată eu nu se vede neapărat, dar sunt extrem de recunoscătoare familiilor noastre și clar, fără ei nu am fi putut să ne mutăm atât de repede, n-am fi putut să ne mutăm probabil, dar până una alta am trecut prin foarte multe stări, prin foarte multe momente, prin foarte multe chestii care nu mi-au creat decât disconfort și frustrări și gânduri și întrebări și am dat foarte mult timp vina pe mine că trebuia să fiu mai atentă, că trebuia să fiu mai tranșantă, că trebuia să deschid gura atunci când trebuia să deschid gura și să pun punctul pe I, că ar fi trebuit să reacționez altfel față de cum am reacționat. Dar, mulțumesc lui Dumnezeu, a fost o lecție pe care am primit-o destul de devreme, ca să nu o luăm în freză mai târziu. Și mai ales sunt recunoscătoare lui Dumnezeu. Din nou, Dumnezeu mi-a dovedit că El le rezolvă pe toate. Dacă ai răbdare, El le rezolvă pe toate. Mai bine decât ți-ai imaginat, mai frumos și mai repede poate decât ți-ai imaginat, sau mai greu. Asta este. În momentul de față, eu personal sunt foarte mulțumită de punctul în care se află apartamentul nostru. Mai devreme decât credeam o să facem modificări din nou, pentru că trebuie să apară bebe și trebuie să punem și un mobilier pentru bebe, cel puțin un pat are nevoie. Și să-i caut eu variante unde să-i pun toate lucrurile. Dar sunt sigură că ne vom adapta bine și că o să fie totul în regulă.
Sunt foarte curioasă cum a fost experiența voastră când v-ați achiziționat prima casă sau primul apartament. Poate mă vor ajuta poveștile voastre să fiu mai atentă pe viitor și să evit niște situații mult mai aiurea. Așa că... S-a terminat prima zi de muncă la apartament. Am început, cred că, de fapt, la ora 10, pentru că la 9 abia ne-am întâlnit, până am văzut ce ne mai trebuie, ce mai așa, până ne-am apucat, până așa, să zic, 9:30, 10, nu știu exact pe la cât ne-am apucat. Acum este 15:40. Am muncit continuu la un apartament care nu e atât de mare, dacă mă întrebați pe mine. S-au făcut foarte multe schimbări deocamdată și urmează să facem destul de multe schimbări, nu ne așteptam să fie atâtea schimbări. Pe baza domnului care a vândut că doar trebuie să dăm un var, că în rest totul este abia făcut, abia renovat și mobila e foarte bună și totul e foarte bun și vai că vă las mobilă și în banii ăștia și așa mai departe, bla bla bla. Și când am început să dăm jos ca să dăm varul, în bucătărie am avut niște surprize demențiale. Când am dat tapetul jos, am văzut că unul dintre pereți era crăpat pentru că au făcut instalația aia electrică, nu știu cum naiba și-o crăpat aia, în fine. Un rigif, ceva lipit peste. Nu știu să vă zic eu foarte multe detalii, dar în fine, cât am înțeles eu, din cauza că au făcut electricul după, cred, o crăpat, efectiv, o crăpat și trebuie să dăm plasă, să dăm glet, da. Deci dintr-un singur perete care ar fi trebuit dat un pic cu glet, așa, zang-zang, acum avem mai mulți pereți care trebuie gletuiți, avem pereți care trebuie vopsiți, avem faianță de schimbat în bucătărie, că teoretic nu era în calcul. Mi-aș fi dorit pentru că nu-mi plăcea deloc faianța aia pe care o ales-o domnul, dar am zis că nu mai spargem acum. Vezi, Doamne, că nu-mi place mie faianța aia. Aparent, Doamne, ținu cu mine și o zis că hai schimbăm și faianța din bucătărie. Peretele efectiv era tot de la hotă, ca să înțelegeți.
Atâta minte au avut. Au pus hota în dulap, dar nu i-a dus gen ieșire afară, i-au lăsat efectiv ieșirea hotei care era în dulap. Gen tot aburul, tot aerul, tot ce trăgea hota, tot rămânea în dulap. Și pentru că dulapul ăla era un dulapior, unde se ducă aerul ăla, bineînțeles, că nu rămânea acolo, s-a dus pe absolut toată partea în care o reușit să ajungă. Asta o dus la negreasa de pe peretele din bucătării din videoclipurile anterioare. Am avut câteva lucruri pe care am zis de la început că le păstrăm, nu le păstrăm. Pentru că nu. Așa cum a zis el, că vai, că ce apartament, că v-am lăsat tot cu mobilă, că bla bla bla, că bla bla bla. Putea să-și ia să facă borș. Până una alta, eu vă spun o zi extraordinară, o săptămână minunată și nu uitați, am simțit pe pielea mea și o să vă mai împărtășesc din experiențele mele ca să înțelegeți de ce am atât de multă încredere în această vorbă și anume răbdare. Dumnezeu le rezolvă pe toate așa cum trebuie, atunci când trebuie. Și o să vezi că mulțumirea este mult mai mare când îl lași pe el să muncească, în loc să tragi tu ca un catâr la ceva ce poate nici măcar nu este pentru tine. Așa că răbdare, că Dumnezeu le rezolvă pe toate.